Cine zice că trebuie să cureți și să tai ceapă ca să faci guacamole? Hehe, uite cum îl fac eu foarte ușor în câteva minute. Avem nevoie de un avocado bine copt și de ajutorul meu de nădejde ZenLife. Pun 2 lingurițe de ceapă deshidratată, 2 de ardei gras deshidratat, puțin cimbru și le rehidratez 2 minute. Între timp desfac avocado și îl pregătesc pentru mixat. Și de ce aleg legumele deshidratate de la ZenLife? Pentru că sunt 100% naturale, fără adaosuri, fără conservanți, doar legume și atât. Le pui direct, fără să le tai, fără să plângi la ceapă sau să risipești mâncare. Și au gust intens pentru că sunt deshidratate lent, la temperaturi blânde. Păstrează tot ce e mai bun în ele. Acum mai adaug puțin ulei, zeamă de lămâie și sare după gust. Totul nuanțat de câteva măsline pentru un twist mediteranean. Aceasta este varianta mea de guacamole. Rapid, curat, delicios, 100% natural. Cine ar mai vrea să curețe ardei capia sau ceapă? Intră pe zenlife.ro și fă-ți viața mai simplă cu legumele deshidratate de la ZenLife. E timpul să gătești smart.